Ai noroc. Noroc. Uitați în spatele meu ce relaxate stau doamnele. Am o tată cu o halbă de bere, undeva la 60 ceva de ani la pensie. Data viitoare venim direct aici, stăm câteva. Dacă vii în Skiathos pentru plaje, acest vlog este pentru tine. Astăzi vizităm cele mai populare și cele mai frumoase plaje ale insulei. Gata, ne-am îmbarcat, am ajuns la timp cu 10 minute chiar. Plătiți 40 de euro de persoană, pentru că mergem la Laria, Castro și Sturia. Da, o insuliță mică și încă două plaje foarte faimoase aici în Skiathos. O să vi le arătăm acolo, iar insulița o să vă spun mai exact acolo cum se numește. Ideea este că turul durează de la 10 dimineața până la 5 după amiază, deci aveți timp să vă bronzați, să faceți poze. Da, ne-am luat și ceva gustări la noi, că nu știm cum va fi acolo cu mâncarea. I-au zis că ai de unde să spuferi, doar că mai bine fi preventiv. Am ajuns la Laria. Ia uitați cum arată. O să o vedem și direct de pe plajă. E apa. Da, A zis că vă stai 2 ore. e verde smarald. 2 ore, da. 2 ore o să stăm aici. Și te duce fix până acolo, îți pune scară și cobori direct. Ia uite, poți și acolo. Așa are culoarea apa. Hai să vedem. Să iei ghiozdanul. Ia priviți. Frumos. De gură. Da, chiar da. Deci că e apă de gură. O să ne punem și noi prosoapele. Păsări stânci. Cred că de fapt și pietrele acestea mai albe dau culoarea apei. Asta dau. Frumos fără. Vin mai multe tururi, vă dați seama, ia uite. Dar e destul de întinsă și momentan nu e așa de aglomerată. Da. Bă, da, adâncă. Da, e adâncă asta, ziceam. Hai să vedem, mergem mai spre umbră? Da. Și e până acolo. Așa. Este una dintre cele mai faimoase plaje din Skiathos. Și acolo este stânca aceea care se spune că seamănă cu un elefant. Am poziționat aici, avem puțină umbră, nu prea e umbră aici pe toată asta, pe toată plaja, dar aici am găsit ceva și eu o să stau aici la umbră și ea vrea să bronzeze la soare, deci e perfect. Dar cum se vede apa aici, foarte clară, și avem și formațiunea aceea, deci că e un fel de elefant. Important de precizat aici, este o plajă sălbatică, deci nu aveți de unde să vă cumpărați mâncare sau să luați băuturi, trebuie să aveți la voi și nici toalete, bineînțeles. Însă 2 ore eu zic că e ok. Se vede superb apa, foarte clară. Au venit mai multe persoane acum și s-a mai aglomerat, dar nu e așa rău. Ia priviți. Eu zic că merită să veniți aici, că este chiar spectaculoasă și este diferită față de plaja cealaltă de lângă oraș. Deci o să stăm la bronzat și ne revedem mai târziu.
Haideți că și-a făcut curaj și a intrat și un pic în apă. Iată-l. Eu am stat acolo pe mal, foarte mișto senzația să stai așa cu picioarele în apă, să te bronzezi. Cum e apa? Un pic rece la început, ca de obicei, dar bună. Te obișnuiești, nu? Da. Ia zi cum este în Caraibe. Suntem în Caraibe, suntem chiar la Laria. Este cald, că este 12, mai avem jumătate de oră de stat, dar avem umbră, asta este partea bună, că prindeți și umbră chiar dacă este 12. Da, aici e zona de umbră, foarte ok. Mai ieșim mai încolo. Uh-huh. Ia să vă arăt. Și acolo este o parte de umbră, deci nu suferi de căldură. Sper să mergem să mâncăm undeva, că am băgat un sandwich, dar parcă merge și o bere rece sau o cola, ceva, că e destul de cald, s-a făcut cald tare aici, deși este luna iunie. Se pare temperatura maxim suportabilă. Deja abia aștept să intre în apă să te răcorească. Gata, acum mergem la plaja Castro, am plecat de la Laria. Să vedem cât mai facem până acolo. Sper să aibă ceva de mâncare, sau mai degrabă de băut. Da, până la Laria am făcut jumătate de oră, deci să vedem dacă e la fel. Gata, am ajuns, nici 10 minute n-am făcut. Încercăm să mergem acolo sus, să vedem dacă găsim ceva de mâncare, o baie. Aici apa nu e la fel de spectaculoasă ca la Laria. E clară. Aici pietre cu nisip amestecat. Urci pe pietre, pe bolovani. Să vedem dacă găsim masă liberă. O oră, nu știu dacă am precizat, dar o oră o să stăm aici. Haideți să vedem. Găsim ceva. Cred că aici să stăm. Super! Cam asta este priveliștea de aici, de unde poți să mănânci. Se vede frumos. Dar nu prea sunt foarte multe mese. Nu. Și oprești aici la umbră, mișto. Imediat cum te dai jos din barcă, trebuie să fugi primul, să prinzi masa. Da. Am avut noroc asta mai în față. Da, cred că trebuie să mergem să comandăm acolo la Da, mă duc, stai liniștit. Deci barul am acela. am si. Da, miroase bine rău. Comandă ceva de pește și mai ales de băut. Da, ceva rece. Îmi place aici la umbra locului bătrân. Forță. Hai că am comandat. Astea toate au costat 34 de euro. Nu au mare lucru aici. Aveau doar asta și salată. Păi da, că e și, na, vă dați seama, fiind mai sălbatică și așa, văd că au o butelie acolo, sper să fie safe mâncarea. Bă, da, e ok. Dar mișto aici, unde stăm. Îmi place. Da, la umbră și frumos. În față se află plaja Castro, una dintre cele mai izolate și sălbatice plaje din Schiatos. Numele ei provine de la cetatea medievală Castro, construită pe stâncile de deasupra mării, chiar acolo sus, care a fost capitala insulei între secolele al XVI-lea și al XIX-lea. Locuitorii s-au mutat aici pentru a se apăra de atacurile piraților. Castro este și o destinație apreciată de iubitorii de drumeții, pentru că aici există un traseu prin pădurea de pini care duce la ruinele cetății, iar drumul până acolo durează 30-40 de minute. De sus se deschid unele dintre cele mai spectaculoase panorame asupra Mării Egee și a insulelor Sporade. Apa este super bună pentru snorkeling, iar pentru că este sălbatică, este mai puțin aglomerată, câte se poate vedea.
La apogeul său, cetatea Castro avea câteva sute de case și peste 20 de biserici. Astăzi au rămas doar ruinele, iar priveliștea este aceeași care a ajutat pe locuitori să observe din timp navele piraților. Gata, plecăm spre Tsugria, ultima oprire. Am mâncat cam o oră aici, îți ajunge să mănânci, să stai un pic liniștit. La umbră, că nu, îi bate soarele foarte tare și te farzi, nu mai Da, e păi, nicio plăcere. e mijlocul zilei. Așa că să mergem mai departe. Aici este The Blue Cave. Ce apă frumoasă este. Bai. Oare trecem pe aici, pe în mijloc? Super! Apa este superbă. Băi, unde ne duci, frate? E în apropiere de la Laria. Ne-a adus și pe partea aceasta a peșterii, să o vedem mai bine. Ne-a adus iar în port, de fapt de acolo de la Castro, ne aduce în port, o să coboare cei care au luat excursie doar pentru la Laria și Castro, iar noi rămânem pentru Tsugria. Șmecherii rămân. Ia uite, bossul s-a întins, n-are o treabă. Am rămas mai puțin și am ajuns pe Tsugria. Mamă, e superbă! E renumită pentru nisipul fin, apele turcoaz. Se spune că este o insulă exotică a Greciei. Nu este locuită. Practic aici vin doar turiști să stea la plajă. Ia priviți apa asta. Vai, vai, vai. E superbă. Hai să vedem. Ce frumos se vede. Ce părere aveți? Bă, mi se pare foarte frumoasă, foarte elegantă. E cum să văd pinii aceștia și... Nisipul auriu. Apa frumoasă, clară. Foarte clară, da. Și îmi place că este un pic amenajat așa. Ai de unde să-ți iei ceva rece. Pădurea asta. De aici, verdeață. Ne așezăm prosoapele și profităm de partea asta a doua a zilei să ne bronzăm. E ora 3, 3 și un sfert, nu cred că ne mai trebuie umbrelă. Adică oricum n-are rost pentru 2 ore să ne luăm șezlonguri, dar să vedem. Are rost să mergem la umbră undeva? Hai că vedem noi, ne așezăm undeva. Momentan mai vreau o oră, o supără, o bere, ceva, că e nevoie de ceva rece. Stăteam așa și mă uitam. Chiar ne-a surprins plăcut Tsugria. Dacă vă plac plajele amenajate cu toalete curate, cu un beach bar unde îți poți lua ceva rece, să stai pe un șezlong sau chiar și pe prosop, că ai și zonă de șezlonguri și zonă de prosoape, apa verde, smarald și nisipul fin, este insula perfectă. Aici sunt cumva alte prețuri. Este o bere 5 euro, o cola 4 euro și o corona 7,50 euro. Un pic mai scump, nu? Da, este mai scump, că este un beach bar cumva, muzică, un alt, e mai exclusivist. Da, pentru 3 ore eu zic că merită să vii să vezi ceva frumos. Clar, clar. Dar chiar și toată ziua dacă vii și ți iei niște... N-am apucat să întreb cât costă niște șezlonguri, dar bănuiesc undeva la 40 de euro. Da, aici cred că e un pic mai scump decât Dacă a fost în... ieri 25 și
30 de euro dacă l-ai de dimineața, îți dai seama că aici măcar 40-50, adică cel puțin. Da, dar ținând cont că este și o insulă nelocuită și probabil că... Trebuie să aducă totul din altă parte, adică nu e chiar așa ușor, de asta și prețurile mai diferate. Da. Oricum, Skiathos nu este o insulă ieftină, ne-au spus și localnici, adică este o insulă mai scumpă puțin. Mai scumpă, dar în același timp e mai Elegantă, cochetă. Așa de comercială, da. Ai noroc. Noroc. Bună, bună. Normal că e bună. Pentru că e cald. Și te răcorești. S-a eliberat aici. Muzică așa frumos pe fundal. Tot ce trebuie, e cald. Apa s-a încălzit și ea acum mai spre după amiază. Oricum eu n-am treabă așa, adică chiar dacă e puțin mai rece, dar e mai fain. E mai fain, adică trebuie să stai cât mai puțin, te obișnuiești cât mai repede cu apa. Haideți că vă iau cu mine să mai luăm ceva de băut, tot așa să fie rece. S-a eliberat, noi așteptăm ultima cursă de la 6 seara să mergem spre insula Skiathos. Mamă, cu scăruși. Aici e muzică, mi-au copyright, dar să vă arăt exact cum sunt și cu restaurantele pe aici. Haideți că am întrebat și de șezlonguri, sunt 20 de euro setul. Ceva nu de speriat, părerea mea. Și partea asta aici mai de restaurant. Aici am văzut că se gătea. Uitați în spatele meu ce relaxate stau doamnele. Au o tată cu o halbă de bere, undeva la 60 ceva de ani la pensie. Topul de pe lume. Și cola a costat 4 euro. Aproape cât berea, adică 5 euro berea. Cam mult, adică față de alte plaje unde poate este 2 euro berea, 3 euro. Dar șezlongurile sunt ok, adică nu mi se pare un preț foarte mare pentru un beach bar. Setul 20 de euro. Venim, data viitoare venim direct aici, stăm câteva. Și gata, am ajuns bine sănătoși aici în port. Este ora 6:20, la 6 am plecat de acolo. Per total eu zic că a meritat. Merită această excursie și să o faceți full ca și noi, adică până la 6 seara. Că plaja aceea merită 100%, mult și mai... la Laria și Tsuria și Castro e așa și așa, dar ne-a plăcut foarte mult view de acolo de sus, unde am mâncat și pentru o oră chiar este super bine. Deci, recomandăm. big like. Outfit check, de mers la date. Mergem să mâncăm un suflache corect. Ce n-am bifat până acum? Că nu mai știm ce să mâncăm. Am mâncat și pește, și fructe de mare, și carne, și gyros. Da, dar cred că asta ne place cel mai mult, pentru că... Suflache? Suflache, carne grătar. Niciodată. Hai, ne vedem de acolo. Să ne oprim aici la I Love Souvlaki. Par niște prețuri decente, nu prea se vede că... Ok, dar nu prea se văd, oricum sunt decente. Ne-am chiorât un pic la ele. Și arată frumușel așa, adică grădinuță, una alta. De vrei să stăm? La o masă frumoasă, romantică. Păi ori stăm pe centru, ori stăm acolo. Cam acestea sunt prețurile la bere. Suflaki 2,80 euro. Ok. Cât de cât. Ai și platouri. Ce mai ai aici? Salata grecească 9,50 euro. O bere 4,50 euro, Alfa. Da. Sau asta. Alfa, Amstel sau asta lor, Mythos. Tipică. Asta e fix ce voiam să mănânc. Porc, pui, salată grecească, pită și berea mea favorită. Deci, Din Grecia. Alfa e cea mai bună. Așa. Ia, amestec aici.
Foarte bună. Top. Am început cu puiul, da, e foarte bun. E mult acolo. Nu? Da. Un pic de sare mai trebuie să punem la asta. Deci am ras tot ce am primit, mai puțin cartofi și pita pe care Salata, cato. Da, pita și cartofi nu i-am comandat, dar Au zis că sunt din partea casei, acum o să vedem la final pe nota de plată. eu am zis că nu vreau să mănânc pentru că mă îngraș. Am comandat o salată grecească ca să o combinăm cu carnea, da? Ispitele în farfurie. Da, Dar am vrut să mă las în pace, deja și berea calorii aici. A zis domnul că este vară și cum să nu mănânci? e vară, e vacanță. Deci, cam atât a costat. Între puținele mese mai decent așa ca preț și am mâncat super bine, super mult, sunt full. Da, ne-a mai făcut pot. rău de tot. Chiar Da. una dintre cele mai bune mese, cred că de până acum. A fost foarte gustoasă și mi s-a părut foarte ok pentru, adică, nu știu cum să zic, pentru ce dai și ce primești. Calitate-preț. Da, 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 da. da. Deci chiar recomandăm să veniți aici. Și celelalte locații în care am fost sunt foarte faine și poate am făcut noi o alegere mai nefericită, dar mâncarea a fost bună și review-urile sunt foarte bune pe Google dacă căutați. Da, noi chiar am căutat un loc unde să mâncăm souvlaki, da, să fie bun și acesta avea 4,5 din 700 și ceva de review-uri. Deci, Mai era altul cu 4,2 și am văzut că nu era nimeni, adică la ora 8 seara când trebuie să fie ora de masă, nu da, era da, nimeni. da, da, aici chiar se mai strângeau, mai venea unul, mai pleca altul. Da, e ok locația, adică nu e chiar la care souvlaki, gyros găsești așa, adică nu e fast food. Are un loc ok, așa, o grădiniță în care să mănânci, Per total, recomandăm. recomandăm. Arnold. Deci dacă nu veniți cu haine la voi, sunt câteva chestii fancy și aici, cu cămăși de in, cu pantaloni de in, cu saboți. I-am zis și soției mele dacă m-ar vedea cu așa ceva, i-a zis că nu, dar moda e modă. Da, dar te-ai uitat cât costă? Nu uita cu asta. Și nu cred că scrie. Nu scrie, dar nici ieftin nu cred că este, că sunt niște magazine de... Hai să plecăm. 135 de euro un Cât? tricou. 135 de euro. Păi, eu Ca ți-am zis. acesta de la Zara care costă 120 de lei sau nu știu cum costă. Ah. Hai să intrăm și un pic aici la magazinul acesta de săpunuri. Poate iau și eu niște suveniruri drăguțe, că miroase prea bine. Poate e o lăbuță din asta. Ia, să vedem cum miroase. Dar nu e să pun, cred că asta. Cred că e de asta să Ah. sfreci picioarele dacă... Miroase prea bine la magazinul Dacă mergi ăsta. la câmp, e numai bună. Ca să-ți răzuiești călcâiele. Am Miroase intrat aici. inimioară. Am intrat aici într-un magazin de suveniruri. Miros atât de bine. Te ademenesc. Da, îți vine să le mănânci. Ia uite, urs polar. Mamă, chiar miroase a urs. Și a găsit ochelari acum. Deci ce ziceți de ochelarii aceștia, de Italiano Vero, Stau fix pe outfit-ul tău. de ragazzo. Voi Frumoși. găsiți este de Harry Potter, Da, da, aceștia nu stau bine. 10 euro. 10 euro. Dacă vi se rup ochelarii pe aici, prin Schiatos, n-aveți decât să plătiți. Frumoșei. Da, da, da. Chiar da. Asta dacă ești un zgârcit din naștere, magnetul perfect pentru tine. Auto. 1 euro. Ia uite că găsești și suveniruri ieftine. Uite aici 2 euro. 2 euro, nici ăștia nu sunt Dacă foarte. vreți un pic mai mare. Da, de obicei asta cu piatră sunt mai ieftine, că nu se spară la cap.
înapoi dacă nu e drăguț. Frumușica. Lei. 20 de lei. Gata, a luat un mic suvenir. L-am împachetat și frumos. Drăguț. Se numește, dar Este lângă nu știu ce. încă nu știu ce, dar îl împachetează foarte bine. Uite, se numește Motohantro. Că oricum e aici, aproape de port. Mărgeleturi. Da, frate, 9 euro pentru mărgeleturile astea. Păi, Cam mult. dai bani. Da, dar mărgeleturile astea 9 euro care Salariul meu, soțul meu nu-l vede. are meu, soțul nu-l vede. Mărgeleturi. Nu, e cochetă ca mine.